Bună! Astăzi v-am pregătit niște bani și un fotbalist. Așa, care i-am luat de la chestii. Ok. De la gume. Sunt 10 euro. Arată ca așa. Așa. Și am pus și un atipil pe mână. A fost cu mașini, doar că s-a șters puțin. Așa. Și fotbalistul Leo, așa, acesta este, pe spate este așa, ca așa mușică, așa, și îl cheamă Lionel Messi. Lionel Messi. Da, drăguț. Și cu tot așa. Îți cu mașini, multe lucruri, îmi plac. Sunt foarte bune gumele, sunt gume cu foarte multe arome, sunt arome diferite, sunt arome de căpșuni, mentolat, de... Bun, pa, ne vedem data viitoare!